Hei, salut și bine ai venit la CPLM, emisiunea care are ca scop de a te scoate din depresie. Bine, îți dau altă muzică care să te bage în altă depresie, dar te scoate din depresia inițială. Yay! Vrem să mulțumim ca întotdeauna partenerilor noștri de la Melo Melange, care vă dau viniluri cu reducere cu codul OLAF, 10%, cumpărați, capitalism, ei, super, mai ales IT-știi, că ăștia ascultă viniluri, și prietenilor parteneri de la Sound Creation, unde aveți reducere 10% la toate produsele de pe site cu codul Am o stare. Vrei o cască, vrei o clăpuță, tobe, pranci. Așa îmi imaginez că fac tobele mici. Astăzi vorbim despre Cold World din Germania, o formație de depressive ambiental black metal. V-am promis depresie, pe depresie vă dau. Este un one-man band format de Georg Börmer. Sper că am zis numele. E cu N. Astăzi nici nu vreau să vă țin mult, pentru că formația lui Greg Börner are doar 3 albume, deci scăpați repede de mine. Ca orice formație de depressive atmospherical death metal, tot timpul mă amuză cum sună, scopul ei este să te ducă într-o transă în care să te bucuri de muzică, dar din când în când să mai dă și un pic la joale, să nu uiți că o să mori. Toți murim. Nu murim destul de repede, Doriz. Asta în caz că nu erați destul de triști, vă ofer eu 3 albume foarte bune care să pună un pic capac peste tristețea existentă. Poți să pui râsete de în spate. Albumul Princeps, Melancolii, se simte din prima că este și primul album. Poate că nici n-a avut bani de producție, cum se întâmplă la toate trupele care își încep cariera muzicală. Sunetul este foarte raw și avem mai mult style-ul de classic black metal, iar partea de ambiental se cam pierde, nu prea se aude. Piesele care mi-au tras cu ochiul de pe acest album este Dream of a Dead Sun, și Winter Rise. No, păi, Winter Rise, știți picătura aia chinezească? No, cam așa e piesa asta, dar la clapă. Mi se pare că exemplifică perfect ce înseamnă prin ce trece un om la început de demență sau când te ia boaba sau fiecare ce consumă. Eu mă hrănesc cu dragoste. Yay! La 8 ani după apare în schimb capodopera numită Autumn. Se pare că în aia 8 ani cumva am mai făcut rost de ceva bănuț, de un sunetist, pentru că sună țiplă albumul. Și când zic țiplă, se aude fiecare notă, fiecare instrument în parte, iar ambientul mustește din tot ce înseamnă acest album. Cred că au compensat în lipsa de albumul trecut. Adică doar auziți cum sună prima piesă de pe album și preferata mea. Direct baros muzical în bot vă dă. Și pe urmă, hai să ascultăm a doua piesă de pe album, Void.
care efectiv îți spune cruce. Și dacă vreți, putem să continuăm cu toate piesele de album, pentru că așa e fiecare piesă. Când crezi că nu se poate mai bine, se poate mai bine. Asta am învățat din corporație. There is no I in team, butorilor. Albumul este impecabil. Ajungem și la ultimul album discografic a celor de la Cold War, celui. Albumul a apărut în anul 2022 și mi se pare că reflectă nu doar din titlurile pieselor, ci și prin sound-ul pe care îl abordează, paranoia și nebunia pe care a băgat-o noi minunea aia de corona și felul în care stăteam noi fiecare singuri acasă. La mine a fost mai bine că aveam curte și căței și pălincă de la Bob. Cum vă ziceam, poate titlurile pieselor mă duc constant cu gândul acolo. Avem piesele We Are Doomed, și Soundtrack to Isolation. Muzical, cel puțin pentru mine, mi s-a părut un regres. Poate nici n-a avut acces la toate sculele și studiourile unde a înregistrat albumul anterior. Cold World este, exact cum o prezentam la început, o formație de depressive black metal. Iar când povestești de depressive black metal, cam știi în ce oală muzicală te bagi. Nu te aștepți să pleci de acolo plin de bucurie și zâmbete. Nu știu să scriu glume, druid! Cold World este un roller coaster emoțional și sunt foarte curios și de părerea voastră și o aștept în comentarii să-mi spuneți cât de ciufulit v-a fost părul când ați coborât. Mulțumesc că te-ai uitat și la acest episod din CPLM. Eu am fost Olaf și până data viitoare, MLR. Cut!